Salutare, bine v-am găsit la un nou videoclip. Astăzi o să ne jucăm pe Minecraft. Deci, ce o să facem în primul rând? O să arătăm casa, oameni. Dați un pic că trebuie să fac ceva. Să dau cum să zic? Deci, trebuie să dați. Da, așa. Gata, ca să vedeți mai clar. Deci, haideți să intrăm în casă. Aici am făcut eu niște chestii. Da, am făcut un dietai copac. Știți, dacă vreți să faceți un copac, deci. Băi, nu se deschide ușa. Cum nu se deschide ușa? Nu mai sunt bune ușile, trebuie să le pun. Care uși? Taci, că filmez aici. Cum nu se deschide ușile? Nu știu de ce nu se deschide, dar în fine. Cred că eram pe ăsta. Da, am avut dreptate. Deci, uitați ce am făcut și eu. Frumos așa. Și să vedeți sus, aici am niște chestii, o măsuță. Hai să vedem ce să vă mai arăt. Am spart și din casă. Aici am făcut de-astea. Filmez ralul. Aici am multe diamante. Că mă știți. Dai-mi să pun pauză. Așa, gata, am repornit. Ce am făcut? Trebuie să acopăr aici. Deci, uite, aici, așa. Merge mai greu. Modul ăsta, în fi. Bă, ce e acolo? În fine. Deci, acum, nu. Și deci, astea? Da. Băi. Așa, am puțin lag pentru că mi-am făcut casa prea mare. Bă, da, eu sunt învățat de spart. Deci, aici. Da, trebuie. Unde mă ăla? Așa. Iarba. Gata. Am mutat camera. Așa, gata. Aici mi-am făcut o piscină, e destul de mică. Da, mamă, dar stai un pic să termin episodul. Că mai am... Da. Nu știu. Stați un pic, pun... Deci, să pun pauză. Gata. Așa, și acum. Deci... ce să mai fac pe aceea? Ce să mai construiesc? Stai un pic. Așa. Hai să vă arăt cealaltă lume. Da, nu în casă pe ea, oricum. Așa. De aici. Și gata. Pe aici am cam explorat. Am dat, dar nu se vede nimic. Da, e un pic, frate. Ce-și mă acolo? Cât de bine a fost. Vreau să găsesc niște saturi. Adică un sat mare. Trebuie spate mâine. La mine Cam nu găsim nimic, fraților.
Deci... dar n-am cu... Uite, o peșteră. Da, nu fac asta, nea că am mai făcut 10.000. What? Hai să explorăm. Așa. Gata. Așa, gata. Ce nu fi stropit, ia. Eu nu... Nu, am aruncat eu. Eu, băi, de ce dai vina pe mine? Nu știu care e ochi stropit. De ce? Nu știu. Uite că să ia. Că era care eu nu să nu. Uite. Hai de capul meu. Bă, dar n-am găsit nimic. Nu-am găsit nimica. Uite, aceea trebuie. Așa. Iau. Dai să-mi iau un târnăcoape de diamant. Ulu, mai bine plec de aici. Iau. Ia stai. Uh-oh. Super putere! Aolă! Să direct din mina asta. Bine. Aolă. Aolă, aolă, aolă. Bă, da. Mă simt rău că nu găsesc un sat. Să vă dau cum. Să vedem ce facem. Deci... Lăsați-mă să ajung acasă, să ajungă el acasă astăzi, nu știu, în jur de 12, nu știu să vă spun atât ajunge și discut eu și după revin eu cu telefon la nașă. Da, dar dacă nu vine el, aș veni eu luni. E târziu luni? Nimica, fraților. Nu știu ce să mă fac cu minele astea. Băi, așa, gata. Explorez peste tot, dar nu găsesc, frate, nimic. Frățiorul meu. What? Așa, deci, ce să mai facem? Că nu știu. Hai să ieșim după lumea asta. Stai că creez o nouă lume. Gata. Am creat o nouă lume. Deci, să-mi iau un arc. A, cred că pe aici nu-i nimic, nici măcar un sat. Că nici nu-i loc de 10.000 de copaci. Puu! Puu!
sinceră. O să închid aici filmarea. Și cum să zice la final. Vă salut, pa, pa!